Năstase e primar! Năstase e primar! Năstase e primar! Jos oligarhia! Jos oligarhia! Jos oligarhia! Jos oligarhia! Fără penal! Fără penal! Today we have signed, the participants of the protest have signed a declaration that about all the recent irregularities against the rule of state, and this letter we will send to authorities of the Belgian government but also the European institutions. Bine ați venit. Nu am să fac un discurs foarte lung. Conform regulilor belgiene, că când am primit autorizație, a fost scris de către burgomestrul și poliția de la